Bună, dragii mei, și bine v-am găsit din nou în tribul nostru. Dacă sunteți pentru prima oară aici, noi suntem tribul din Las Vegas, avem clipuri de familie, iar astăzi voi face un mic haul, pentru că din când în când mai fac haul-uri alimentare, iar astăzi am spus să vă fac primul nostru haul alimentar online. De obicei mergem în magazin, dar cu situația actuală cu virusul acesta păcătos, am stat acasă, am zis să nu ieșim totuși într-un magazin și să încercăm varianta și aceasta de comandă online. Am comandat de la magazinul Costco. Dacă stați în state, acesta este angroul de la care cumpărăm noi de obicei. Și nu ne-a venit tot ce am comandat, dar voi pune prețurile undeva pe ecran cât m-au costat toate astea online. Am comandat Dr. Pepper, este băutura care ne place nouă cel mai mult, și am comandat un box de, câte sunt aici, 35. Apoi am comandat un box de Mountain Dew, 36 de bucăți. Apă, nu cumpărăm de obicei apă la sticlă mică, dar e greu acum să găsești apă în perioada asta și am comandat ce am găsit și online. Mă bucur că a venit, pentru că înțeleg că se vinde foarte repede. Chiar și online, după ce am comandat-o, am văzut că scria sold out, dar mi-au venit totuși 40, două boxuri de 40. Apoi am comandat clementine și sunt 5 pounduri de clementine. Da, mami. Brânză Colby Jack, care are 907 grame. Apoi, copilul nostru îi place să bea lapte cu ciocolată și aproape că mi s-a terminat ciocolata, așa că am comandat pentru el acest Nesquik. Are 1,275 de kilograme. Apoi am comandat acești gogoșari, pentru că nu mai aveam deloc și am zis să-i tai, să-i pun la congelator. Soțului meu îi place să mănânce tortilla, sunt foarte versatile, le poți mânca cu orice și am comandat un pachet mare. Să văd cât are asta. Aproape 2 kg are pachetul acesta de tortilla. Ceapă, mă bucur că aveau ceapă, pentru că și asta este greu de găsit și după ce am comandat online ziceau că este sold out și are 4,54 kg punga de ceapă. Apoi 2 pungi imense de alune, pentru că acum, stând acasă, tot timpul îmi vine să mănânc alune și îmi plac acestea în coajă și am comandat 2, să am acolo să mă țină, 2,26 kg fiecare pungă. Și apoi ce am mai comandat? Lapte. Am comandat destul de mult lapte, pentru că beam un lapte copilul nostru și trecem prin el repede. La Brandon îi place acela 2% și am comandat, aici sunt 3 bucăți de lapte 2%, 3 cartoane cu 1,89 litri fiecare și am mai comandat încă 3 cartoane la aceeași cantitate, 3 cartoane la 1,89 litri de lapte integral. Acesta este pentru Ilona și acel 2% pentru Brandon și pentru mine. Și ultimele 2 lucruri le-am comandat: roșii și am comandat ouă. Comandasem inițial 5 duzine și acelea nu mai erau în stoc, așa că mi-au înlocuit cele 5 duzine cu un carton de 24 de ouă și sunt bucuroasă pentru ce am găsit. Dragii mei, cam asta a fost clipul de astăzi. Știu că a fost scurt, dar am vrut să vă arăt prima noastră comandă online. Eu deja am mâncat un pic din brânză. Exact așa cum ați văzut, așa mi-au lăsat-o la ușă, nu am mutat nimic. Mi-au pus-o pe jos și pe masă, fără pungi, fără nimic, ceea ce e ok, mie îmi place că nu au irosit pungile de plastic. Am fost mulțumită de ce mi-a venit. Bineînțeles, aș fi vrut să-mi vină tot ce am comandat. Nu mi-a venit făina, zahărul și cartofii. Aceste 3 lucruri nu le mai aveam în stoc și este greu să găsești în ziua de astăzi cartofi, zahăr și făină, dar voi mai încerca să fac o comandă pentru aceste 3 lucruri pe săptămâna viitoare și vă spun dacă îmi vin atunci sau nu. Dar da, până atunci ce să facem, ne descurcăm cu ce avem. Eu vă urez multă sănătate, vă mulțumesc din nou că ați fost alături de tribul nostru și ne vedem în curând într-un alt clip. Pa!
Dragii mei, vreau să vă arăt că am mai făcut o comandă la magazin astăzi. Astăzi este sâmbătă la noi și am crezut că îmi vine din nou în 5 zile, cum mi-a venit comanda trecută, dar mi-a venit astăzi, chiar sâmbătă. Am comandat-o astăzi, mi-a venit astăzi, chiar m-am mirat. Așa, și am comandat banane, am comandat mere, zahăr, nu aveau decât organic, așa că am cumpărat zahăr organic, hârtie igienică, ceea ce se pare că e foarte greu de găsit, am găsit și am cumpărat. Cartofi, ce nu găsisem data trecută, mi-au venit și comanda de cartofi. Și cereale. Socrului meu îi plac aceste cereale și spunea săracul că nu a mai reușit să găsească niciunde, așa că pentru el am cumpărat aceste cereale. Și asta a fost mica mea comandă de astăzi. Totul mi-a venit în afară de făină. Din nou am încercat să comand făină și nu aveau.